v-am găsit la un nou episod de Minecraft. Astăzi suntem pe o lume. Da, ia uite ce joc. Stai să mi se încarce. Hard! Nu mai pot. Și pe ăsta cu iteme să nu mor. Și astăzi facem un challenge. M-am gândit eu să fac un challenge. N-am voie să ating apa, deci n-am voie să ating apa. Dacă mă duc în apă, n-am voie. Dar dacă mă duc din greșeală, nu se pune, să știți. Eu m-am spawnat undeva pe acolo, pe o insulă, m-am dus cu creativul să caut o lume și uite că am găsit-o. N-aveam niciun lemn, n-aveam nimica. Dar n-am filmat și vreau să filmez. Da, hai să iau piatră. Dar am găsit un de-ăsta și mi-a picat-o și am pescuit-o și ea. Da, am undiță, să mai pescuim. Am 3 pești. Stăm aici. Vedem. L-am prins! Yes, am prins. Stați puțin. Așa. Nu o să pun direct. Ca să zic că revin când știți asta. La revedere. Adică, așa. Da, am uitat să vă zic, să vă abonați, să dați share, adică subscribe și să vă abonați și pe clopoțel, să aveți notificările, să știți. Numai atâta vă zic. Bun, am revenit. Și am strâns 16 piatră. Stai, așa. Da, așa. Hop. Bravo mie, nu mi-am sticuri. Să strângem 100.000 de like-uri. Să strângem numărul ăsta imposibil. Dacă îl strângem, postez în fiecare zi. Oricum eu postez că n-am orice să fac. N-am ce să fac. Dacă nu mă țin de promisiune, nu o să mai postez niciodată. De-aia sper să mă țin de promisiune. Stai să-mi rândez și eu astea aici. Hai să... Nu, pun pești cam foarte puțin. Cât bune și nu vreau să mirosesc degeaba. Stai să-mi pun undița lângă. Bun, hai. Acum e mai greu sau nu? Nu! Ați văzut că trebuia să-l prind. Hai, prinde. Hai. Nu vine peștele acum. Nu mai vine peștele. Nu mai vine peștele, deci am înțeles. Hai pe gheață, Trebuie să
Stai, uite acolo. Uite acolo. Ba nu! Nu! Ba nu, nu m-am descurcat creativul. Vreau să... Hai să luăm pești! Pești, da, pești. Bun. Cam atât a fost cu episodul ăsta. Scuzați-mă că e doar de 5 minute, dar să vă obsească o ole cu mami. La revedere, sunt pa, pa!